Și am terminat cu boxele. Finally, în sfârșit. Am făcut 22 de boxe. Mai am decât să mai îmi iau eu lucrurile din ele, mai am diferite chestii. Acolo au ieșit 8 și aici 14. 22 de boxe în total. Mai am eu să, cum v-am spus, să fac puțină curățenie în ele. Bine, momentan nu mă grăbesc că nu o să bag niciun pui prea curând. Lățime de 80, adâncime de 1. Numai bune pentru tineret. Ultima 100 de metri. Eu plasa am prins-o în capse. Ține destul de bine. Dar ultima 100 de metri, aici am pus șurub. Pentru că nu prea a mers bine. Mi s-a stricat capsatorul. Mai aveam 3 plase de prins și de întărit restul. Și unde am avut de întărit am băgat un șurub. Și cam astea sunt boxele. Acum e bine. Sunt cam mulți puișori. Aici sunt decât 2, 4, dar mai sunt în față mulți. Bine, numai acolo am 11 în boxele astea. Vă dați seama că mi ocupă jumătate din boxe numai alea 2 cuiburi. Mai mi-ar trebui ceva boxe. O să vedem cum facem. Trebuie să găsesc o variantă. Cam astea sunt. Jos, după cum știți, vopsea clor cauciucată. Am dat. Am și aruncat acum ceva vreme ceva apă să văd dacă o ține. O ținea, era perfect. Acum să vedem cum va fi. Trebuie să fac curățenie, dar azi este duminică și nu fac nimic, absolut nimic. Și cam astea sunt boxele. Pentru un singur iepure sunt mai mult decât suficiente. Băgat, așternut, tot ca lumea. În față tot sunt toate făcute, pe partea asta lantă, uitați aici niște prichindei. Ăștia ați micuți. Mănâncă și ei. Tot așa niște prichindei și acolo. Așteaptă, o să vedem ce facem. Primele boxele le am pline. Aș vrea totuși să... Aici n-am apucat să dau cu vopsea clor cauciucată. Aici în boxul ăsta n-am vopsit deloc. Și cred că o să mut ăștia 12 iepuri, bag în primele boxe și dau și aici cu vopsea, pregătesc absolut tot. Ușor, ușor le facem și pe astea. Astea sunt mult mai simplu, aici a fost construcția mare, 22 mult timp de stat. Dar pe astea de vopsit imediat cu trafaletele, imediat le fac. Cam astea sunt boxele. Cum v-am spus, pe ultima 100 de metri mi s-a stricat capsatorul, nu mai puteam să prind. Mi-a luat tot sporul. Dar, într-un final am reușit. Eu speram că sâmbătă să pun și toate hrănitorile, să fie totul pregătit. Uite că n-a fost așa cum am plănuit. Dar nu e problemă că mai sunt decât hrănitorile de pus și adăpătoarele. Dacă v-au plăcut boxele, lăsați și voi acolo un like. Care puteți. Care nu, oricum vă pup. Și o duminică frumoasă să aveți.